Bună seara și bine v-am găsit la o nouă sesiune pe teme de muncă și afaceri sociale găzduită de Ambasada României în Italia. Sunt Luiza Pufu, purtătorul de cuvânt al Ambasadei României și alături de mine este colega mea Mirela Videa, atașat pentru muncă și afaceri sociale. Tema sesiunii de informare din această seară vizează dreptul la pensie și transmiterea certificatului de viață și este adresată cetățenilor români care au rezidența în Italia, Malta sau San Marino. Pe parcursul acestei sesiuni, colega mea Mirela vă va oferi o serie de informații utile, iar la final vom prelua întrebările dumneavoastră pe care aveți posibilitatea să le scrieți în comentarii. Nu uitați, întrebările pot fi adresate în comentarii, iar la final colega mea vă răspunde punctual. La 1 septembrie va intra în vigoare noua lege privind sistemul public de pensii din România. Acesta aduce numeroase noutăți, inclusiv în privința certificatului de viață, un document necesar menținerii în plata a pensiei, cu privire la care ambasada a informat încă de la sfârșitul lunii iulie. Informații utile găsiți pe pagina web a ambasadei la www.roma.mae.ro, dar și pe pagina de Facebook a ambasadei. Bună seara, Mirela! O să trec direct la întrebări. Ce reprezintă certificatul de viață și care sunt noutățile introduse de noua lege? Bună seara! Bine v-am regăsit! Certificatul de viață nu este un concept nou. Pentru a se evita efectuarea unor plăți necuvenite către beneficiarii de drepturi de pensie din străinătate, casele teritoriale de pensii utilizează încă din anul 2009 certificatul de viață ca instrument de verificare administrativă, așa cum procedează și instituții de pensii din alte state. Anterior intrării în vigoare a noii legi, casele teritoriale de pensii trimiteau, începând cu luna octombrie, formularul certificatului de viață către pensionarii stabiliți în străinătate, iar aceștia trebuiau să-l returneze vizate către o autoritate legală din statul de rezidență, în cazul nostru Italia, Malta sau San Marino, până la 31 decembrie pentru a evita suspendarea plății pensiei. Potrivit noii legi, pensionarul nerezident, deci pensionarul român care are reședința sau locul de ședere obișnuită în afara granițelor țării noastre, în cazul de față, cu riscul de a mă repeta, Italia, Malta sau San Marino, va trebui să transmită către Casa Teritorială de Pensii certificatul de viață din proprie inițiativă de 2 ori pe an, în perioada 1 ianuarie-31 martie, respectiv al doilea moment, 1 iulie-30 septembrie. Atenție! Certificatul de viață nu va mai fi transmis de către casele teritoriale de pensii spre completare, cum se întâmpla anterior intrării în vigoare a noii legi, ci va trebui transmis de către pensionar din proprie inițiativă de 2 ori pe an, cum am spus anterior. Există într-adevăr o excepție. Există ok, am înțeles. Deci pensionarii trebuie să trimită data aceasta din proprie inițiativă. Nu mai primesc de la casele teritoriale de pensii formularele respective, dar cu toate astea avem o excepție. Poți să ne vorbești despre excepție? Care ar fi excepția? Desigur, dacă între data depunerii cererii de pensionare și data primei plăți a pensiei stabilite prin respectiva decizie, dacă s-au scurs mai mult de 6 luni, Casa Teritorială de Pensii competentă va transmite împreună cu decizia și cu o adresă de informare un exemplar al certificatului de viață, urmând ca prima plată a drepturilor de pensie să se efectueze după ce pensionarul, noul pensionar, va returna certificatul de viață completat, ștampilat și vizat de către autoritatea legală din statul de rezidență. Ok, am vorbit despre excepții. Mirela, cred că e important să informăm cetățenii cu privire la pensionarii care, practic, trebuie să trimită acest certificat de viață. Care sunt pensionarii care trebuie să trimită acest certificat de viață?
Potrivit Casei Naționale de Pensii Publice, trebuie să transmită acest certificat de viață pensionarii nerezidenți în România, clar, pensionarii care beneficiază de o pensie plătită de statul român. Deci revin, pensionarii nerezidenți în România care încasează pensia în conturi bancare din străinătate, în cazul nostru din Italia, Malta sau San Marino, sau din România, și nu au mandatarii desemnați cu procură specială care să anunțe casele de pensii din România despre orice schimbare survenită în ceea ce privește situația pensionarului. Astfel, beneficiarii sistemului public de pensii din România, rezidenți în Italia, Malta sau San Marino, care au mandatari desemnați cu procură specială, nu trebuie să transmită certificatele de viață caselor teritoriale de pensie, în evidența cărora se află dosarele personale de pensie. Am înțeles. Un alt lucru important, care cred că trebuie fixat cu cei care ne urmăresc, ar fi să clarificăm care e primul termen de transmitere a certificatului de viață. Practic, până când au cetățenii timp la dispoziție să transmită acest certificat de viață. Vorbim acum, de la noua legislație. Primul primul termen de transmitere a certificatului de viață conform noii legi este 30 septembrie 2024. Cum am anunțat și anterior, încă de la sfârșitul lunii iulie, în cazul beneficiarilor nerezidenți aflați în plată, potrivit prevederilor noii legi, certificatul de viață, fie modelul nou, care poate fi descărcat de pe site-ul Casei de Pensii, de pe site-ul Caselor Teritoriale de Pensii, chiar și de pe site-ul Ambasadei, fie modelul utilizat anterior, se acceptă și acela, aceste certificate completate și apoi vizate de către o autoritate legală, trebuie transmise, returnate către Casa Teritorială de Pensii care plătește pensia până la 30 septembrie 2024. Trebuie să menționez și faptul că transmiterea certificatului de viață către Casa Teritorială se face prin orice mijloace de comunicare. Practic, pensionarul are la dispoziție, bineînțeles, poșta, dar și faxul sau e-mailul Casei Teritoriale de Pensii. Ok, deci sunt mai multe modalități. Poate ne explici puțin acum și care e procedura de transmitere a certificatului de viață? Deci am înțeles că avem la dispoziție mai multe mijloace, prin poșta electronică, prin e-mail, prin poștă, prin fax. Da. Dar care sunt pașii efectiv de urmat? Efectiv, dacă pensionarii nu au apucat, pensionarii nerezidenți aflați în plată, am spus mai devreme categoria care se adresează această procedură, dacă nu au transmis încă certificatul de viață către Casa Teritorială de Pensie, mai au timp până la sfârșitul lunii septembrie. Este necesar să imprime acest certificat de viață, intrând pe site-ul Casei Naționale de Pensii Publice, la secțiunea Relații Internaționale, certificatul de viață, dar și pe site-urile oficiale ale Caselor Teritoriale de Pensie din România, ori pe site-ul ambasadei noastre, Ambasadei României în Italia. După ce a descărcat și a imprimat acest formular, este necesar să se prezinte la una dintre instituțiile legale, autoritățile legale abilitate să vizeze acest certificat. Voi da câteva exemple. În Italia, bineînțeles, Institutul Național de Protecție Socială. Dacă vorbim despre românii noștri rezidenți în Malta, avem Department for Social Security sau Institutul per la Sicurezza Sociale din San Marino. Primărie, bineînțeles, notari, un oficiu consular al României, important și patronatele INAS, INCA, Italuil sau, de exemplu, sunt acceptați inclusiv medicii de familie, avocații, consilieri juridici. Casele de pensii sunt foarte flexibile în privința autorităților legale care pot viza aceste certificate. Practic, pensionarul nostru trebuie să completeze în partea A certificatul, îl semnează în fața funcționarului respectiv, iar funcționarul la rândul său va completa partea B a formularului și va semna acest formular și îl va ștampila.
Ulterior, după ce parcurge aceste etape, pensionarul va trebui să transmită certificatul vizat, cum am spus, la Casa Teritorială de Pensii, ori îl scanează și îl trimite prin e-mail, ori prin fax, ori prin poștă. Adresele de contact ale caselor teritoriale de pensii se regăsesc inclusiv pe site-ul Casei Naționale. Dacă au nelămuriri, ne pot contacta inclusiv pe noi să-i ajutăm să identifice datele de contact ale Casei Teritoriale. În regulă, mulțumesc. Ca o scurtă trecere în revistă, intrăm în posesia certificatului, îl descărcăm de pe site-ul instituțiilor menționate de colega mea, pe care le găsim și pe site-ul ambasadei. Completăm formularul, ne prezentăm la o autoritate care poate să-l vizeze și apoi procedăm cu trimiterea către casele teritoriale de pensii. Sunt 3 pași importanți pe care sper că i-ați reținut. Ce se întâmplă dacă, să zicem că prin sesiunea noastră de astăzi nu reușim să acoperim toți pensionarii din Italia, Malta și San Marino și nu află nici prin alte mijloace că nu pot transmite certificatul de viață în termenul indicat? Ce se întâmplă dacă a trecut 30 septembrie 2024 și nu am transmis acest certificat? Încetează plata pensiei? Mai am o a doua șansă? Bineînțeles, tot timpul există a doua șansă. Într-adevăr, dacă persoana nu reușește să trimită acest certificat de viață până la termenul limită stabilit de noua lege, 30 septembrie 2024, plata pensiei va fi suspendată începând cu luna următoare expirării termenului menționat, în cazul de față 30 septembrie 2024. Totuși, dacă pensionarul constată că a fost suspendată pensia, procedează la obținerea acestui certificat de viață, la vizarea lui de către autoritate competentă, îl trimite către Casa de Pensii, iar Casa de Pensii va relua plata de la data suspendării. Va relua plata prestației de la data suspendării imediat după ce va intra în posesia certificatului de viață din partea cetățeanului. Practic nu-și pierde în momentul în care nu a mai primit. Deci, da, practic nu-și pierde. Se aplică și retroactiv. Nu-și pierde pensionarul niciun drept, doar că intervine această suspendare, să spunem, a primirii drepturilor până când el reușește să trimită certificatul de viață, apoi se reia plata, cum am spus, de la data suspendării. Am înțeles. Mulțumesc pentru clarificări. Vă reamintesc că aveți posibilitatea să îi adresați întrebări colegii mele în comentarii, la care vom răspunde punctual. De asemenea, toate informațiile care au fost enumerate până în prezent se găsesc pe pagina web a Ambasadei României în Italia la www.roma.mae.ro. La sfârșitul sesiunii o să punem în comentarii și linkul către pagina noastră web. De asemenea, informațiile sunt reluate și pe pagina de Facebook a Ambasadei, dacă sunteți mai prezenți pe rețelele sociale. Aș propune să trecem la câteva dintre întrebările pe care le-am primit până în prezent. Domnul Radu Nicolae ne întreabă de unde se poate descărca acest nou formular. În primul rând, pe pagina web a Ambasadei, acolo efectiv am încărcat formularul. Doar o să vă răspundem în comentariu și cu linkul către anunțul respectiv. Altfel, formulare bilingve, am uitat să menționez, sunt bilingve atât română-italiană pentru spațiul Italia, San Marino, cât și română-engleză pentru Malta. Pentru Malta. În regulă. Altfel, dacă nu e pe pagina noastră web, sigur se regăsește pe site-ul Casei Naționale de Pensii Publice, cum am menționat anterior. Dacă nu ajung pe pagina noastră web. Dacă nu reușesc, sau pe site-ul Casei Teritoriale, dar cu încredere pensionarii ne pot contacta și pe noi, atașații pe probleme de muncă, și le transmitem numai decât formularul. Da, exact. Poate trebuie să reamintim coordonatele atașaților. Exact. În cadrul Ambasadei României în Italia funcționează biroul atașaților pentru probleme de muncă și sociale, care poate fi contactat la un număr de telefon direct 06806 96326 și la adresele de e-mail roma.social@mae.ro și roma.social1@mae.ro. De asemenea, voi lăsa aceste coordonate în comentarii ca să fie mai vizibile pentru dumneavoastră.
Propun să trecem la următoarea întrebare. Bună seara! De ce nu se transmite certificatul în cazul unui mandatar? Da, Casa Națională de Pensii Publice a explicat că în cazul în care există un mandatar, acesta practic informează Casa de Pensii dacă intervin modificări ce îl privesc pe pensionar. Deci, astfel, Casa de Pensii are aceste informații și nu mai e nevoie să trimită un certificat de viață către beneficiarul pensiei. Ok, deci există și o altă posibilitate de a face dovada că se află în viață. O altă întrebare din partea doamnei Mariana Dumitru. Bună seara! La pensia comunitară, anii lucrați în Italia se iau în considerare pentru punctele de sustenabilitate? Nu știu dacă e corect. Probabil că doamna Nu sunt sigură că are legătură cu tema sesiunii de informare din această seară. Probabil doamna se referă la punctele de stabilitate, sunt subiecte de interes zilele acestea. Așteptăm și noi clarificări de la colegii noștri, de la casele teritoriale de pensie, pentru că instituțiile competente pentru stabilirea drepturilor de pensii sunt casele teritoriale de pensii. Și vom reveni oricum, practic, pentru perioada contributivă realizată în Italia, statul italian acordă pensie, într-adevăr se totalizează perioadele. Rămâne să revenim cu clarificări ulterioare și legate de aspectele acestea. Ok. Cred că mai avem o întrebare, care conține mai multe întrebări. Doamna Sandu, în regulă, numărul de telefon, îl repetăm, ne cere numărul de telefon al biroului atașaților de muncă 06 806 96 326, iar e-mailul este roma.social@mae.ro și roma.social1 cifră @mae.ro. Numărul de telefon iarăși 06 806 96 326. O să vă răspund la comentariu imediat. Avem aici o întrebare, cu mai multe întrebări de la domnul Teo Alexandru. Ce documente trebuie aduse din Malta în România? Pensie din România, limită de vârstă, payslip, fluturaj de salariu, scrisori de la Job Plus. Statul român calculează câți bani primesc din Malta. Le citesc ca să ne facem o idee dacă e vorba despre recalcularea pensiei sau despre subiectul pe care îl abordăm în această sesiune de informare. Pe decizia de pensionare o să apară ce anume. Puteți să ne arătați o decizie de pensionare a unui cetățean care a lucrat în 2-3 țări și s-a stabilit în România pentru pensie? Da, cred că... Sigur. Cred că e nevoie de o clarificare, practic, pentru munca efectuată în Uniunea Europeană, în mai multe state. Bineînțeles că beneficiem de principiul totalizării și totalizăm perioadele de asigurare din toate statele pentru obținerea fiecărei pensii în parte. Dar noi, ca lucrători, mă refer și eu mă includ în această perioadă, în această categorie, probabil că din cauza emoțiilor. Deci, dumneavoastră, dacă ați lucrat în mai multe state, în Malta, de exemplu, să spunem și Italia și România, să avem 3 state, veți primi 3 pensii în momentul în care veți îndeplini condițiile de pensionare naționale din fiecare stat în parte. Pentru primirea fiecărei pensii se totalizează contribuțiile vărsate în toate cele 3 state. Practic, cum vă puteți dovedi dumneavoastră anii lucrați, perioada de asigurare realizată în Malta? Este foarte simplu. Department for Social Security din Malta știe foarte bine ce contribuții aveți vărsate acolo. Este suficient ca, dacă vă depuneți, sau să încep așa, cererea de pensionare trebuie depusă acolo unde locuiți. Dacă dumneavoastră vă depuneți cererea de pensionare în Malta,
fie că cereți pensie din România sau pensie din Malta, în funcție de condițiile din fiecare stat, da? Instituția care primește cererea o trimite mai departe. Practic, dacă, de exemplu, dumneavoastră cereți pensie din România, instituția malteză, odată cu cererea dumneavoastră de obținere a drepturilor de pensie din Malta, trimite și stagiul de cotizare realizat de dumneavoastră în acest stat. De asemenea, în Italia este același lucru. Dacă un cetățean român a lucrat în Italia și în România, și locuiește la momentul în care îndeplinește condițiile de pensionare din România în Italia, trebuie să-și depună cererea în Italia, acolo unde locuiește, să menționeze că dorește pensie din România, iar instituția competentă din Italia va trimite în România atât cererea cât și stagiul, perioada de asigurare realizată în Italia. Dacă sunt implicate și alte state și persoana respectivă a lucrat și în alte state din Uniunea Europeană, prin platforma aceasta RINA, când se trimit solicitările de obținere a drepturilor de pensie, se adaugă și autoritățile competente din statele unde a lucrat respectiva persoană, astfel încât acestea să poată să confirme perioada de asigurare sau să emită decizii dacă este cazul. În regulă, mulțumesc. Aș avea de adăugat în atenția domnului Teo Alexandru, care a inclus în comentariu o serie de întrebări punctuale. Vă rugăm să le transmiteți și pe adresa de e-mail roma.social@ronmae.ro și colega noastră Mirela Videa o să vă răspundă punctual la fiecare întrebare în parte, pentru că prezentați mai multe situații. O altă întrebare, Mirela, care sunt documentele de identitate care trebuie să însoțească certificatul de viață? Înțeleg că nu trebuie niciun document de identitate pe lângă certificatul de viață, cu excepția situației în care, față de evidențele, informațiile pe care le deține Casa de Pensii, au intervenit schimbări, de exemplu, care privesc schimbarea reședinței. Deci documentul care atestă rezidența în Italia, să spunem. Da. Dacă între timp, de la ultima depunere a certificatului de viață, documentul a fost schimbat, trebuie să prezinte documentul cu noua adresă. Da, trebuie să prezinte documentul. Practic, se și menționează în certificatul de viață că dacă apar schimbări față de cele de care are cunoștință Casa de Pensii, ele trebuie aduse la cunoștința Casei de Pensii în termen de 15 zile de la momentul în care intervin. În regulă. Bună seara, doamna Pârvan, Victoria Daniela. Aș dori să vă întreb ce trebuie să fac ca anii de contribuție din România să fie recunoscuți în Italia. Mă interesează pentru soțul meu care a muncit 5 ani în România în domeniul mineritului. E o întrebare un pic... Da, adică oricum cred că nu se referă, dar vizează dreptul la pensie. Așadar, mulțumim pentru întrebare. Mulțumim. Deci, în cazul în care soțul dumneavoastră a lucrat 5 ani în România și are nevoie să-i totalizeze cu perioada din Italia, este suficient când depune cererea de pensionare să menționeze că a lucrat și în România pentru ca Institutul Național de Protecție Socială din Italia să solicite României confirmarea perioadei de asigurare. Depinde, e important de fiecare dată când răspund la aceste întrebări, a trebuit să vă întreb pe fiecare în parte unde locuiește persoana. Pentru că dacă soțul doamnei a revenit și trăiește în România, atunci acesta trebuie să se adreseze Casei Teritoriale de Pensii competente, să depună cerere, chiar dacă dorește pensie din Italia. Iar Casa Teritorială o va transmite către INPS Termic. La fel, dacă soțul trăiește în Italia, atunci va trebui să se adreseze instituției competente de aici, să trimită, să menționeze faptul că a lucrat în România. Ce e foarte important pentru România
este că dacă avem nevoie de confirmarea perioadelor de asigurare realizate înainte de aprilie 2001, este absolut necesar, obligatoriu, să anexăm carnetul de muncă, să transmitem fotocopii certificate pentru conformitate cu originalul ale carnetului de muncă sau dacă pensionarul nu mai deține acest carnet de muncă, să transmită adeverințe care, conform legii, sunt eliberate de foștii angajatori și care înlocuiesc, substituie carnetul de muncă. Repet, dacă cumva simțiți că nu vă clarificați în această seară, aveți la dispoziție contactele Biroului Atașaților pentru Muncă și Afaceri Sociale. Vom lăsa în comentarii la sfârșitul sesiunii numărul de telefon, adresele de e-mail sunt roma.social@ronmae.ro și roma.social1@ronmae.ro. Mergem mai departe cu următoarea întrebare. Doamna Camelia Savu, dacă am 11 ani lucrați în România și 4 ani cu documente, contribuții în Italia, se pot acumula anii pentru pensie? Anii, bineînțeles, cum am spus, se totalizează. Toți anii lucrați de cetățenii noștri în toate statele Uniunii Europene se totalizează. Dar pentru a obține o pensie, cetățenii români, trebuie să aibă atât vârsta de pensionare, cât și stagiul minim de cotizare. În Italia, stagiul minim de cotizare, stagiul de cotizare pentru obținerea pensiei de bătrânețe este de 20 de ani. Deci, practic, doamna, bineînțeles că poate să totalizeze cei 11 ani din România cu cei 4 ani din Italia, dar nu se va încadra la condițiile de obținere a pensiei de bătrânețe la împlinirea vârstei de 67 de ani. Este o excepție pentru persoanele, se pot pensiona persoanele care au un stagiu minim de cotizare de 5 ani la împlinirea vârstei de 71 de ani, dar trebuie să fie realizat cotizații, să fie lucrat după 1996, dacă nu mă înșel. Practic, este vorba de momentul în care se stabilește pensia contributivă în Italia. Atunci sunt suficienți 5 ani de contribuție efectivă și vârsta de 71 de ani. Dar contribuțiile trebuie să fie vărsate începând cu 1 ianuarie 1996. Mulțumesc, Mirela. Revenind puțin la tema din această seară, vă reamintim că sesiunea de informare vizează dreptul la pensie și, în special, transmiterea certificatului de viață, un document care e necesar menținerii în plată a pensiei. Primul termen pentru transmiterea certificatului de viață este 30 septembrie 2024, deci la sfârșitul lunii viitoare. Doamna Marinica Soponariu ne spune că are rezidență în Italia, unde locuiește, dar alternativ și în România. Deci ar trebui să ne fie clar dacă are rezidența în Italia sau în România. Probabil că are rezidența în Italia și călătorește în România. Pensia o primește în Italia, mai trebuie să trimit certificatul și, dacă da, cui să-l transmit? Până acum nu l-am transmis. Este clar dacă doamna are rezidență în Italia. Are și beneficiază de această pensie care este plătită în contul din Italia. Practic, din informațiile acestea, doamna, în opinia mea, se încadrează la transmiterea certificatului de viață, dar dacă dorește să o verificăm suplimentar, ne poate contacta. Dar clar are rezidență în Italia, primește pensia în Italia. Probabil că pensia este de dată recentă. Nu știu să mă pronunț de ce spune că nu am mai trimis. Doamna Săpănariu, dacă puteți să reveniți cu informații suplimentare la adresa de e-mail roma.social@ronmae.ro. Deci dumneavoastră e pensionară și în România. Probabil că
desfășurat activitate și în Italia și în România. Sesiunea de informare din seara aceasta se adresează pensionarilor români care primesc pensie de la statul român și locuiesc în Italia, au rezidență în Italia, au centrul intereselor aici sau locul de ședere obișnuită, cum spunem noi, birocratic. Practic, doamna spune că primește pensia în Italia, să nu se refere la pensia italiană. La pensia italiană, ok. Tocmai de asta am spus că că pentru informații mai clare să vă contacteze în privat birou atașaților pentru muncă. E clar că dacă doamna are rezidență în Italia și o persoană are rezidență în Italia și își încasează pensia din România în Italia, deci a solicitat transferul drepturilor de pensie pe teritoriul statului italian, e clar că Casa de Pensie trebuie să-i trimită certificat. În regulă. Adică pe vechea lege, iar acum trebuie din proprie inițiativă să-l trimită. Ok. Avem o serie de alte întrebări, dar mai puțin pe tema de astăzi, care este dreptul la pensie și transmiterea certificatului de viață. O sesiune de informare dedicată cetățenilor români care au rezidența în Italia, Malta sau San Marino, statele unde ambasada noastră este acreditată. Ok, o să citesc o altă întrebare. Dacă am vârsta de pensionare și depun dosarul în România, pentru pensia din Malta trebuie să aștept vârsta de pensionare din Malta sau se face procent pro data? Exact. Deci dacă aveți vârsta de pensionare din Malta, vârsta de pensionare și depuneți dosarul, dacă dumneavoastră locuiți în Malta, nu trebuie să vă deplasați în România pentru a depune dosarul, trebuie să-l depuneți în Malta, la Institutul de Securitate Socială maltez, iar acesta va înainta către Casa Județeană de Pensii Argeș, dosarul dumneavoastră. Casa Județeană de Pensii Argeș este competentă, polul de competență pentru Malta. Nu trebuie să așteptați să îndepliniți simultan condițiile de pensionare din toate statele în care ați lucrat. Practic, solicitați pensia din România, iar în momentul în care veți îndeplini condițiile de pensionare din Malta, veți depune o nouă cerere pentru obținerea acestor drepturi. După cum am spus, perioadele de asigurare realizate în aceste state, în România, în Malta, se vor totaliza pentru ambele prestații. Într-adevăr, văd că sunteți foarte bine informat, metoda de calcul se numește prorata, iar ce înseamnă asta? Cuantumul pe care îl veți primi de la fiecare stat în parte va fi direct proporțional cu contribuțiile, cu perioada de asigurare realizată în fiecare stat, în statul respectiv. Mulțumesc, Mirela. Mergem mai departe cu întrebările. Puteți să-mi spuneți când poate ieși la pensie o femeie în Italia? Precizez că am 62 de ani și aproape 40 de ani de contribuții, în România 17 ani și 3 luni, în Italia 22 de ani și 3 luni. Deci pe doamna Ecaterina Păslariu o interesează vârsta pensionării în Italia pentru femei. 40 de ani de contribuții. Bine, și e acumulat, adică cumulat, e important atunci când cumulăm anii. Putem să cerem deja, înainte să îndeplinim condițiile de pensionare, dacă locuim în Italia, să cerem obținerea unui estrato conto internaționale, astfel încât după îndeplinirea acestei proceduri, după ce INPS Italia va schimba informații cu Casa Teritorială de Pensii din România, vă va actualiza estrato conto contributivo, extrasul dumneavoastră de contribuții, și acolo se vor regăsi contribuțiile din România. Veți vedea că va scrie contribuțiune estera în dreptul acestora. De-abia atunci o să vedeți clar care este totalul. Sunt sporuri care se recunosc în România pentru muncă în condiții deosebite, care în Italia nu se recunosc, practic doar munca efectivă. Italia are legislație proprie privind laborii uzuranti, muncă în condiții deosebite.
Revin, dumneavoastră, practic, spuneți că aveți 62 de ani. După cum am spus, vârsta de pensionare pentru obținerea pensiei de bătrânețe, pensione di vecchiaia, este de 67 de ani. Puteți să așteptați în Italia. Bănuiesc că în Italia, întreabă doamna. Există pentru femei opțiune Donna. Anul acesta, opțiune Donna s-a acordat doamnelor care au lucrat minim 35 de ani și care au împlinit vârsta până la sfârșitul anului 2023, vârsta de 61 de ani, care poate fi diminuată cu un an pentru fiecare copil, maxim 2 ani însă, deci la 59. Dar, pe lângă condițiile privind contribuțiile și privind vârsta de pensionare, mai trebuie îndeplinite niște condiții pentru obținerea acestei pensii. Solicitanta trebuie să fi fost caregiver, adică să își îngrijească de cel puțin 6 luni soțul sau o rudă de gradul 1 cu handicap grav cu care conviețuiește, ori o rudă de gradul 2 cu care conviețuiește în condițiile în care părinții sau soțul persoanei cu handicap grav au cel puțin 70 de ani. Sunt niște condiții foarte clare. O altă condiție, s-a constatat reducerea capacității, deci una din aceste condiții, nu toate simultan. S-a constatat reducerea capacității de muncă a solicitantei de pensie cu cel puțin 74% sau aceasta a fost concediată, ori este angajată a unei firme aflate în criză pentru care s-a activat procedura de consultări pentru gestionarea respectivei crize. În cazul lucrătoarelor, acestor lucrătoare, nu se aplică reducerea cu 2 ani a vârstei de pensionare. Este într-adevăr și pensionarea anticipată clasică, pentru că opțiune Donna și faimoasele cote sunt condiții, sunt tipuri de pensie anticipată speciale, să le spunem, deosebite. Este pensionarea anticipată obișnuită. În cazul acela, femeile trebuie să aibă un stagiu de cotizare de minim 41 de ani și 10 luni, iar bărbații 42 de ani și 10 luni, dintre care 35 de ani trebuie să fie de muncă efectivă. În regulă. Mulțumesc, Mirela. Sper că doamna Puslariu și-a clarificat situația. Dacă nu, vă poate contacta pe telefonic sau pe e-mail. Și doamna Nica ne întreabă același lucru, care e vârsta exactă de pensionare a femeilor. Am spus că în Italia este 67 de ani, da. Dar aceasta poate fi diminuată dacă sunt îndeplinite anumite condiții pe care colega mea Mirela le-a menționat anterior. Și în România există atât legea anterioară cât și legea aceasta care intră în vigoare de la 1 septembrie, are o anexă, anexa 5. Acolo ne regăsim data nașterii, anul nașterii și, de asemenea, care este stagiul complet de cotizare și vârsta de pensionare, pentru că, conform noii legi, vârsta de pensionare standard este de 65 de ani pentru femei și bărbați, însă atingerea acestei condiții se face treptat, conform eșalonării din această anexă, anexa 5. De altfel, este foarte simplu. Casa de pensii are pe site-ul său un simulator. Acolo introduceți data nașterii, ziua, luna și anul, cât și dacă este vorba despre o femeie sau un bărbat, și sistemul vă răspunde menționând în ce moment îndepliniți condițiile de pensionare, pensie pentru limită de vârstă sau pensie anticipată ori pensie anticipată parțial. E perfect. Propun ca la sfârșitul sesiunii să răspundem într-un comentariu și cu linkul către acest simulator și așa pot afla mai ușor anul pensionării în România în funcție de data nașterii și alte informații bănuiesc care pot fi comunicate în simulator. Bună seara! Aș dori să știu când ajunge decizia de recalculare la domiciliu din Italia. Da, deci dacă doamna probabil se referă la deciziile de recalculare emise de către casele teritoriale de pensie,
și transmise prin poștă către adresa pensionarului, beneficiarului român stabilit în Italia. Colegii ne-au... Deci se comunică și cetățenilor care au rezidența în străinătate. Bineînțeles, se comunică tuturor beneficiarilor. Este un proces în derulare. Eu n-aș putea să menționez în acest moment când ajunge decizia la doamna, însă este foarte important ca Casa de Pensii să aibă informația corectă referitor la adresa doamnei. Exact. Astfel încât, dacă față de informațiile pe care le avea Casa de Pensii anterior, dacă au intervenit modificări, doamna, îi recomandăm neapărat să ia legătura cu Casa de Pensii, să aibă adresa corectă a acesteia. În regulă, mulțumesc, Mirela. Încerc să văd dacă mai avem întrebări pe tema sesiunii noastre din această seară, dreptul la pensie și transmiterea certificatului de viață. Un subiect în atenția cetățenilor români care sunt rezidenți în Italia, Malta sau San Marino. Am observat că există o predilecție pentru întrebările cu privire la pensie, la condițiile de pensionare. O să organizăm alte sesiuni separate dedicate acestui subiect. Oricum mai avem câteva minute și putem să preluăm din întrebările dumneavoastră. Domnul Radu Nicolae ne întreabă care este al doilea termen pentru trimiterea certificatului de viață, ținând cont că începând din acest an devine obligatorie trimiterea de 2 ori pe an. Eu pot să vă spun care e primul termen, 30 septembrie 2024 și colega mea, Mirela, ne reamintește care este al doilea termen pentru cei care nu reușesc să-l trimită până la 30 septembrie. Practic trebuie să-l trimită până la 30 septembrie, pentru că apoi intervine suspendarea plății se suspendă plata. Și apoi trebuie trimis cât mai repede posibil ca să intre în posesia pensiei să fie deblocată procedura. Iar următoarea perioadă, când trebuie să se transmită certificatul de pensie, este perioada 1 ianuarie 31 martie 2025. Ok, deci 1 ianuarie... Da, primele 3 luni ale anului, urmând, bineînțeles, a doua parte în 2025, din 1 iulie până în 30 septembrie 2025. În regulă, deci practic au la dispoziție 3 luni de zile, un interval de 3 luni de zile de 2 ori pe an, ca să transmite certificatul de viață. Care trebuie transmis din proprie inițiativă. Da. Cu acea excepție în cazul deciziilor noi, când trece mai mult de 6 luni între depunerea cererii și punerea în plată. În regulă. Alte întrebări. Stagiu minim 41 de ani și 10 luni pentru opțiune donna. Poate fi un cumul de ani de muncă România plus Italia? Pentru toate pensiile se face totalizarea. Perioadelor de asigurare. Nu se adună perioadele care se suprapun, dacă există astfel de perioade. Nu se iau în calcul sporurile, bonusurile pentru condiții deosebite realizate în România, nu se iau în calcul în Italia. Sunt câteva situații, dar se totalizează, însă pentru opțiune donna, după cum am spus, condițiile sunt 35 de ani de cotizație minim și vârsta de 61 de ani, care poate fi redusă cu maxim 2 ani, dacă persoana are 2 copii, iar condiția de 41 de ani și 10 luni se referă la pensionarea anticipată obișnuită. Și da, pot fi totalizate perioadele din cele două state. Tot doamna Drugaș ne întreabă dacă există în România ceva de genul My INPS, unde poți vedea online pe propria pagină situația exactă de asigurare socială și data estimată de pensionare și de asemenea alte informații de interes. Tocmai ce ne-a precizat Mirela, dacă am reținut corect, dar nu ține cont de istoricul persoanei, ci doar de vârsta și prezintă condițiile de pensionare. Nu îi simulează persoanei respective în funcție de Deci, practic, poți să afli doar data orientativă la care... Data legală de pensionare. Data legală de pensionare. Pensionarii noștri, fără o estimare a
Practic, sistemul nu face o simulare bazată pe contribuțiile plătite de persoana respectivă, ci în funcție de prevederile legii, de vârsta și de data nașterii, informează persoana când îndeplinește condițiile de pensionare, în ce moment. Dar persoanele își pot face cont online pe site-ul Casei Naționale de Pensii Publice și sunt o serie de servicii care sunt la dispoziție prin sistemul acesta online. Dacă doamna are nevoie de informații suplimentare și nu e lămurită de informațiile publicate pe site-ul Casei Naționale, ne poate contacta și încercăm să o sprijinim, bineînțeles. Repet adresele de e-mail la care colegele noastre de la biroul atașaților pentru muncă și afaceri sociale pot fi contactate. Adresele de e-mail sunt roma.social@ronmae.ro și roma.social1@ronmae.ro. Numărul de telefon este 06 806 96 326. În această seară, sesiunea de informare are ca temă dreptul la pensie și transmiterea certificatului de viață și vizează cetățenii români care au domiciliu, care au rezidența stabilită în Italia, Malta sau San Marino. Cele două termene prevăzute de noua lege sunt 30 septembrie și 31 martie. Certificatul de viață trebuie transmis din proprie inițiativă de cetățean, poate fi descărcat în format bilingv de pe site-urile Casei Naționale de Pensii, Casei Teritoriale, Ambasadei. Doamna Păslariu, Ecaterina, ne întreabă: certificatul de viață poate fi transmis prin e-mail, PEC sau scrisoare recomandată? Mirela a precizat la începutul sesiunii, dar prin e-mail, poate fi transmis prin e-mail la adresele de contact ale Casei Teritoriale de Pensie. Deci nu e nevoie de poștă certificată, nu e nevoie de scrisoare recomandată, trebuie doar să aveți o căsuță de e-mail, Gmail. Exact. O căsuță obișnuită de e-mail, pot fi transmise și prin poștă și inclusiv prin fax se menționează. În regulă. Bună seara! Dacă mă întorc în România, ce trebuie să fac? Să depun actele pentru pensie în Italia și România, în ambele țări sau doar acasă? Deci cred că doamna... Cererea trebuie depusă acolo unde locuim. Deci dacă doamna nu îndeplinește încă condițiile, nu are sens să depună acum dacă nu îndeplinește condițiile. Dacă revine în România, depune cererea la Casa Teritorială de Pensie, fie că e vorba despre obținerea drepturilor de pensie din Italia, fie că e vorba despre obținerea de drepturi de pensie din România. Deci, practic, unde se află și apoi casele de pensii colaborează între ele. Suntem în Uniunea Europeană, există o colaborare constantă și atunci lucrurile s-au simplificat în ultimii ani. E foarte important să depunem cererea acolo unde locuim. Am reținut, sper că și cei care ne urmăresc. Doamna Radu Dorina, cred că oferă niște informații altei doamne. Mai puțin să vedem dacă mai avem întrebări. Domnul Costache, care este foarte activ, pe site-ul Parlamentului European se precizează că nu trebuie așteptat ca să ajungi la vârsta din fiecare țară și se va ține cont de țara în care a fost depus dosarul. Este o confuzie care afectează cetățenii. Deci, după cum am spus anterior, nu trebuie să așteptăm să îndeplinim condițiile de pensionare din fiecare stat. În niciun caz. Condițiile de vârsta de pensionare din România este mai mică. În niciun caz nu trebuie să așteptăm să împlinim vârsta de pensionare din Italia pentru a depune cererea de obținere a pensiei conform legislației din România. Repet, în momentul în care îndeplinim condițiile de pensionare din România, depunem deja cererea de pensionare. Nu ne oprește nimeni să depunem cerere pentru obținerea pensiei din Italia în același moment, dar dacă nu îndeplinim condițiile, aceasta va fi respinsă. De aceea este important ca în momentul în care persoana îndeplinește condițiile din celălalt stat să depună o nouă cerere pentru a putea beneficia și de următoarea pensie. În regulă, sper că am clarificat. Domnul Costache, dacă mai aveți lucruri pe care doriți să le lămuriți și nu reușim să răspundem în această seară, puteți să o contactați pe colega noastră pe adresa de e-mail sau la numărul de telefon. Aici cred că am citit. Bună seara, avem o
speță. Bună seara, am lucrat în perioada 1993-2004 în România, aproximativ 8 ani cu contract. Din 2004 sunt rezident în Italia, cu un contract de muncă continuu din iunie 2004. Trebuie să-mi recunosc că anii lucrați în România, aici în Italia, prin INPS, INS? Nu știu dacă da, deci practic întrebarea. Cred că domnul respectiv ar vrea să știe dacă întrebarea nu se pune trebuie. Practic, dacă dumneavoastră doriți pensie din Italia și practic 2004, 2024. Sunt 20 de ani în da, Italia. Sunt 20 de ani în Italia. Practic, anii din Italia probabil că vă sunt suficienți. Dar pentru a totaliza perioada de asigurare din România cu cea din Italia, puteți să solicitați această pensie comunitară. Practic, sau să solicitați eliberarea unui strato conto contributivo pentru a vedea practic ce perioadă de asigurare din România poate fi fructificată pentru perioada de pensionare din Italia. Dar nu vă obligă nimeni să recunoașteți anii cum spuneți dumneavoastră. În egală măsură, pentru obținerea, când va veni momentul, pentru obținerea pensiei din România, dumneavoastră, dacă veți locui în Italia la momentul respectiv, veți depune cererea din Italia, iar Italia va confirma deja perioada de asigurare realizată în Italia. Recomandarea noastră este ca constant să vă verificați strato conto contributivo. Aveți această posibilitate, aveți posibilitatea de a face acest lucru atât online, dacă dețineți SPID direct pe site-ul INPS sau adresându-vă unui patronat pentru a verifica contribuțiile vărsate efectiv de către angajatorul dumneavoastră, care vor fi luate în calcul la stabilirea pensiei. Dacă sunt neclarități, trebuie să fiți la curent. Dacă sunt încălcări ale legislației și angajatorul a omis să vă plătească cotizațiile, trebuie acționat rapid pentru a nu interveni prescripția și să depuneți plângere pentru a obține recunoașterea și plata contribuției, tuturor contribuțiilor aferente perioadei lucrate în baza unui contract de muncă. Doamna Cocoș ne întreabă, ne spune că a auzit că ar fi, deci într-o sursă are informații că în situația celor care sunt plecați de mult timp din țară, e nevoie să se înscrie la Casa de Pensii în arhiva digitală. Probabil la Casa de Pensii din România. Dar totul este digitalizat acum, nu? Practic, din 2001. Practic, cum am spus anterior, 23 de ani. Cei care încă se pensionează și au lucrat anterior perioadei de 2001 trebuie obligatoriu să prezinte carnetul de muncă, pentru că acolo sunt informațiile privind stagiile de cotizare și perioada de asigurare realizată în România. Mulțumesc, Mirela. Care este minimul de cotizație pentru drept la pensie din Italia? 20 de ani. 20 de ani. Sau 7 ani dacă am împlinit vârsta de 71 și am lucrat după 1996. Ok, mulțumesc, ești foarte precisă. 5 ani, am spus 5 ani, 5 ani de cotizații la vârsta de 71 de ani dacă am lucrat după 1996. După 1996. La cât timp se trimite certificatul de viață? Doamna Coman, Ileana, ne întreabă în cât timp se trimite certificatul de viață, pentru că dumneavoastră s-a pensionat în urmă cu 8 luni. Cum se procedează? Până acum nu am trimis certificat de viață, mulțumesc mult. Poate reluăm pe scurt. Chiar așa este. Da. Care este primul termen după ce, dacă se pensionează cineva în cursul anului, trebuie să și transmită certificatul de viață? Bănuiesc că nu, că deja a făcut dovada. Depinde când a primit decizia de pensionare, că noi suntem
deja în septembrie se aplică noua lege, iar dacă doamna a primit decizia în ianuarie sau în ianuarie sau în decembrie, deja au trecut. Rămâne de văzut. Doamna se referă Doamna ce pensie a primit? La ce pensie se referă? La pensia plătită de IMSS sau la pensia plătită de Casa Teritorială de Pensie? În seara asta noi ne referim la pensiile plătite de Casele Teritoriale de Pensii din România. Da, pentru că și IMSS trimite certificate de viață către cetățenii noștri români care beneficiază de o pensie IMSS plătită de statul italian și locuiesc în România și încasează pensia în România. Deci, pentru a repetăm cu ocazia asta că sesiunea din această seară se referă la dreptul la pensie și transmiterea certificatului de viață pentru cetățenii români care primesc o pensie din România, dar au rezidența în Italia, Malta sau San Marino. Au locul de ședere obișnuită în aceste state și care, chiar dacă își încasează pensia în România, nu au un mandatar, nu este o procură specială la Casa de Pensie prin care este împuternicit un mandatar să se ocupe de chestiunea asta. Unde se face certificatul de viață? Reluăm informațiile pe care colega mea le-a furnizat la începutul sesiunii. Certificatul de viață, formularul care trebuie completat, poate fi descărcat de pe website-urile caselor de pensii din România, de pe website-ul Ambasadei României în Italia, la www.roma.mae.ro. De asemenea, găsiți postări speciale dedicate acestui subiect și pe pagina de Facebook a Ambasadei. Completați formularul, vă prezentați la una dintre instituțiile abilitate să vizeze acest certificat de viață și apoi îl transmiteți către Casa de Pensie din România prin e-mail, prin poștă sau prin fax. Toate informațiile le găsiți pe website-ul nostru. Iar instituțiile abilitate pot fi pentru instituțiile de asigurări sociale, de protecție socială din cele 3 state, pot fi primăriile, bineînțeles, autoritățile publice locale, pot fi cele 3 mari patronate din Italia, INAS, INCA și Italuil. Se acceptă inclusiv certificate de viață vizate de familie, avocații, consilieri juridici, notari, oficiile consulare ale României, bineînțeles. Mulțumesc, Mirela. Ne apropiem de finalul sesiunii noastre de informare. Foarte multe întrebări privind pensionarea, cred. Da. Repet, o să avem o temă foarte importantă și pe care Ambasada României în Italia și Biroul Atașaților pentru Muncă și Afaceri Sociale o au permanent în atenție. Au fost organizate sesiuni de informare. Colegele noastre de la Biroul pentru Muncă și Afaceri Sociale se deplasează frecvent în teritoriu. Cu ocazia asta vă reamintesc că vor fi deplasări în curând în Olbia, în Sardinia și mai avem programate și alte călătorii în teritoriu care sunt anunțate pe pagina noastră de Facebook, pe site-ul Ambasadei. Puteți, deci, să aveți un contact direct cu ele, să mergeți la sediile consulatelor de carieră de pe teritoriul Italiei, dar de asemenea puteți să le contactați la adresele de e-mail roma.social@mae.ro și roma.social1@mae.ro. Există și un număr de telefon la care colegele mele pot fi contactate, 06 806 96 326. Pentru întrebări punctuale, încă o dată, recomandarea de a transmite e-mail-uri, de a le suna și veți primi informațiile pe care le căutați, clarificările, sperăm noi, pe care le urmăriți. Mai avem timp pentru o întrebare. Mariana Tolu crede că nu a completat bine certificatul de viață, dar a sunat la INPS și a furnizat datele corecte.
Sper că se va rezolva problema de a primi pensia din Italia în continuare. Doamna se referă la pensia din Italia plătită de statul italian și la obligația de a transmite certificatul de viață de data aceasta către Citibank din Marea Britanie, care derulează campania de verificare a existenței beneficiarilor de pensii INPS în numele instituției italiene. Într-adevăr, s-a încheiat pe 18 iulie această perioadă de verificare deruleată de INPS pentru cetățenii noștri români care locuiesc în România și încasează o pensie plătită de INPS într-un cont bancar din țara noastră. Dacă nu au reușit să trimită certificatul de viață până atunci, în mod normal Citibank ar fi trebuit să le trimită la adresa, dacă Citibank, bineînțeles, are adresa corectă, dacă n-au intervenit schimbări, trebuia să le trimită un cod pentru încasarea banilor prin Western Union. Dacă pensionarul nu a realizat demersul respectiv până în luna august, atunci până pe 19 august, dacă nu mă înșel, în momentul acela pensia urmează să fie suspendată, dar se pot clarifica. Codul acela de la Western Union are o valabilitate de 90 de zile. Pensionarul poate suna la Citibank pentru obținerea codului inclusiv telefonic, însă dacă cumva pensia i-a fost suspendată, va fi necesar să mai facă un demers, să contacteze Citibank direct sau cu ajutorul unui patronat pentru repunerea în plată, pentru a comunica că aceasta i-a fost suspendată. La fel, dacă trece toată această perioadă și nu se încasează pensia deloc prin Western Union, atunci clar trebuie să contacteze Citibank direct sau cu sprijinul unui patronat italian. În România au sedii filiale mai multe patronate și cele 3 care au încheiat convenții cu Casa Națională de Pensii Publice, INCA, INAS și Italuil, pentru că trebuie neapărat să formalizeze această procedură, să solicite repunerea în plată. Bineînțeles că, ca și în cazul României, plățile se reiau de la momentul suspendării, practic intervin niște întârzieri, nu pierde drepturi pensionarul. În regulă. Și o ultimă întrebare, Mirela, ne apropiem de sfârșitul sesiunii. Cum se poate numi mandatarul? Pentru că am discutat la început că ori cetățenii români care au rezidența în Italia trebuie să transmită acest certificat de viață de 2 ori pe an prin poștă, e-mail, fax și că există o excepție de la regulă pentru cei care au mandatar. Mandatarul bănuiesc că... Procură specială, exact. Deci ori adresându-se unui notar, da. Ori dacă nu sunt în România și nu pot ajunge la un notar, se pot adresa oficiilor consulare. Oficiilor consulare pentru autentificarea unei procuri prin care împuterniciți o persoană să vă reprezinte la casa de pensii. Mulțumesc foarte mult, Mirela. Mulțumesc și eu. Sperăm că am reușit să răspundem întrebărilor cetățenilor. Pentru cei care nu au fost de la început cu noi, videoul va fi salvat pe pagina de Facebook a Ambasadei. Puteți să-l parcurgeți din nou. Informații suplimentare pot fi găsite pe website-ul Ambasadei www.roma.mai.ro și de asemenea biroul atașaților pentru muncă și afaceri sociale este la dispoziția tuturor românilor prezenți în Italia, Malta sau San Marino. Vă dorim o seară plăcută și ne revedem la următoarea sesiune de informare pe teme de muncă. Numai bine! Numai bine!